Bine ați venit la videoclipul de astăzi. Astăzi o să facem resurse. Călin, e aprobat? Eu deja am destul de multe. Stai să-ți mai dau știe. Oh my god, dar cât îmi dai aici? Mă fac și eu Elon Musk. Doamne, iartă-mă. Ți-am dat jumătate din... nu, nici jumătate. Un sfert. Fața Elon Musk și a mea. Ferească Sfântul! Nu te uit. Bogdane, dacă nu vrei să te apuce durere de cap, nu te uita la casa mea. Ha, mai vedem despre asta. Ce e pădurea asta? Ce e jungla asta? Poți să știu și eu? Nu poți. Că nu știu. Mă doare capul din cauza ta acum. Hai, vino să te uiți să arunci al meu cu lemne. Ok, stai să-mi fac un pickaxe, că n-am pickaxe, un X. Un X. Să am pentru mâine. Păi hai să ne gândim ce ne trebuie pentru port. În primul rând ne trebuie lemn, să facem construcția în sine. Cred că avem destul de... Lemn avem, da. Ce ne mai trebuie? Da, mai vrei. Ce ne mai trebuie? Piatră. Pentru? Și bărci. Piatră pentru? Păi nu, Păi pentru așa, construcție. În sine ei. Facem și câteva părți din piatră, știi? Bărți din piatră. Doar te rog eu mult să te uiți. Nu doar pe acolo, te rog. Îmi distrug toată ferma. Nu ți-am distrus. Așa. Și asta e. Bă. Deci, așa. Și uite în cestul ăsta mic. Asta era acția mea. Efectiv, Bogdan. E destafări. Ferească Sfântul. Ferească bunul Dumnezeu. Bă, Bogdane, cred că dacă acum vreau să mă apuc să-mi fac o nouă casă, da. Păi cu cât lemn ai îți faci 10 case. Să fim serioși. 10 de-astea identice. Cu lemn și ne mai rămân încă 5 stacuri. Păi la ce? Deci pun pariu că dacă am avea un mod cu carduri, cu conturi bancare și lemnul ar fi cum e la noi leul, tu ai fi cel mai bogat din lume. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Câte? Deci am 24 de stacuri. Nu, că eu îmi dau demisia. Eu îmi dau demisia din momentul ăsta. Ferească Sfântul. Și am și pâine. Mai am 20. Îmi dai și mie o pâine. Îmi dai și mie o pâine. Dacă... Hai că-ți dau două, că generos. Da. Așa. Mulțumesc. Eu semințe. Că nu mai am ele. Ok, Calin, eu mă duc să dorm. Pune-te și tu la somn. Da, eu sunt bun la jocul ăsta. Îmi zici că m-am băgat pe creativ și mi-am dat o grămadă de chestii. Păi la ce jungla e acolo? Ar fi și normal. Nu, bine că sunt monștri. Uite că mă duc să-i strictez. Bogdane, am o idee. Ce?
să-mi împrejurez toată casa de copii. Călin! Călin, ajutor că e strictare aici! E strictarea! E strictarea încă o dată! Nu vreau să vă văd. Nu! Nu! Călin, dacă vezi, îți dau bani de pe server! Ce? Ce? De-aia! Dați-mă că sunt monștri, nu mă interesează! Bună dimineața! Da, Bogdan, văd că tu... Asta nu e cu prazna. Deci e scheletonul ăsta amărât și nu mă lasă să mă pun la sol. Bogdane, când o iei razna așa, nu mai opri videoclipul, ca să văd unde abonații cum... Nu, că oricum atunci când, Călin, oricum atunci când înjuri știi că eu cenzurez când editez. Bine, tu n-ai de unde să știi, dar... Da, cenzurați, că poate mai sunt copii mici pe telefonul părinților, ne intră pe YouTube și aud de la tine. Să audă. Acum cenzurez peste. Da. Du-te! Du-te, dracu! Du-te în picioarele mele! Așa. S-ai oprit cu clipul. Acum nu-i oprit. Adică s-a auzit ce-am zis. Cocket Summer. Deci, Bogdane, eu stau bine cu mâncarea, cu materialele, cu totul, cu casă mare și zâncă păsoare de... Da, cred că mă duc să minez pentru niște piatră. A, dar stai că am un stack, ok. Chiar cu două stacuri de piatră. Nu, că am deja un stack. Cred că e ok. Da, nu fi ok. Călin, acum vină și tu în barca asta să vedem unde facem portul. Că ieri n-am găsit. Care barcă? În barca mea. Stai. Uite, ca să fie aproape. Uite, mă gândeam să facem, să zăpăm, Uite, faci pe aici, undeva pe aici, prin mijloc, pe aici. Aici. Da, tragem niște stâlpi de piatră. Călin, dar stai să mergem un pic mai... Sau nu, știu. Să-l facem fix în mijloc, să fie și magazinul, și casa ta. Să fie toate, ce zici? Dar nu știu, nu trebuie să am casa mea lângă un magazin. Sau nu știu, dacă nu trebuie să am... Călin! Asta e ok. Călin! Uite puțin. Vină pe barcă. Dragule. Uite. Dacă facem portul acolo în mijloc, avem acces rapid și la magazin și la casa mea. Sau putem să facem parcurs și ajungem la casa ta. Să facem și un Didi Party. Și de unde facem noi rost de villageri? Fără creativ. Nu, fără villager. Sau... Mai fi villager, dar nu știu. Păi nu e de parcă avem un village lângă noi să putem să-i luăm de acolo. Că ar fi bine, crede-mă. Că eu am lesă, e putul locul lesă. Ok, Călin, deci de aici începem. Călin, de aici începem să construim portul? Da, dar nu acum am ăla, sunteți și abonați. Păi pe live, dar acum tot trebuie să punem...
Pe măcar un suport. Bine, atunci doar cât să ne marcăm. Să știm unde să mergem. Plus că cineva va trebui să se ocupe de bărci, să facă toate bărcile. Cel mai probabil tu, pentru că, Călin, cel mai probabil tu, că tu ai cel mai mult lemn de pe server. Dar ți-am dat o grămadă de lemn, deci acum mai dai din lemnul ăla care ți l-am dat ție. Călin, lemnul ăsta, Călin, lemnul ăsta e decât pentru construcție în sine. Nu e doar atât, dar... Vă zic eu, că doar pentru construcție. Atunci trebuie să mă apuc să dai eu... Călin, tu ai 20 și ceva de stacuri. Nu mor. Da. Stai un pic ăsta. Să mă apuc să mai și tai ferma. Hai să mă apuc să tai copaci. Apucă-te și tu. Călin, poți să explici de ce ai un bedrock și cum ai un bedrock în chestul tău? Poți să-mi explici? Nu așa de valoare acestui. Da, o să-l iau și o să mă duc cu el în backrooms și o să-l arăt. Nu mai fura, mă. Dar nu ți-am furat, plus că ăsta e ilegal blocul, nu știai? Adică nu poți să-l iei în survival. Și eu, în calitate de creatorul serverului, eu iau decizia să mă duc în Turkmenistan să-l arunc acolo. Ca să știi. Știu ca să vin cu tine să... Eți că oricum nu o să știu până unde mă duc. Turkmenistan. Da, așa fac mai puțin. Mi-am tăiat aproape toate resursele și am doar un stoc. Așa. Uite acum sară în apă. Stai, nu am tăiat. Mai am o grămadă. Gata. Arunc acel... Deci cad. Așa. Arunc bedrock-ul lui Călin în apele turkmenistane. Și ne întoarcem înapoi. Și mă duc pe altă... Mă duc pe altă rută. Nu pe aia pe care am venit. Ca să nu știe Călin unde l-am pus. Așa, și de aici o să merg pe jos. Să fie bine. Ba da, Călin, în teorie aș putea să opresc filmarea dacă te întrerup pe cineva pe live. În teorie. În practică, mai vedem.
mă întreba ce caut aici în mijlocul copacului. Băi, nici nu pot să te întreb, pentru că nici nu sunt lângă tine. Asta e chestia. Bine. Mamă, ce cream că am căzut. Pentru că, crede-mă, sunt departe ca naiba. Sunt departe ca naiba. Tu. Gata că le-am întors în Turkmenistan. Bravo. Deci, de topoarele. Ce topoare? Poate. Nu mai am topoare. Păi și mai faci. Stau piatra. Ultimele 4 topoare din piatră. Ultimile câte? Da, ultimul meu topor de piatră. Ferească Sfântul Bun, ferească bună Dumnezeu și Măicuța Sfântă. Ferească Sfântul. Bă, cum am mai făcut rost de încă 5 secunduri? 7 secunduri. Nu știu, probabil din frunze? Mai probabil. Călin, ai aprobat contractul de ți l-am Da. trimis? Da, mă, că apropo, nu pasă. Ok. Călin, acum că YouTube-ul cel mai probabil nu se uită la videoclipurile noastre deocamdată. YouTube mă pune să ți le trimit, dar dacă nu vrei, nu te pun eu să le citești serios acum. Gata, semnătura ta este o mână care face ok. Asta e semnătura ta. Ba nu. Păi nu ești aici în casa mea să semnezi, deci deocamdată asta e semnătura ta. Atunci înseamnă că tu îmi faci mie semnătura. Ce? Ce? Înseamnă că tu să faci mie semnătura când vine vorba de YouTube. Păi da, pentru că deocamdată da, eu pot să te fac. Murim aici. O și să știi că pe ambele semnături, și pe a mea și pe a ta, va trebui să pun ștampila. Sper că nu e problemă. Nu ne ce vrei tu, că nu mai cinci. Deci când ce blocuri ne mai trebuie pentru port? Că avem lemnul, piatra avem, ne cadă în curtea rucălii. Piatra avem, ce ne mai trebuie? Ce? Bă, Bărci. Păi și bărci se pun la lemn și lemn avem. Deci avem totul, în teorie, nu? da. Numai abonații nu avem. Îți zic că o să vină.
Și apropo de abonați, ce trebuie să facă? Să scrie în comentarii numele lor ca să poată Bogdan să le scrie numele pe perețele de abonați. Și să se mai... Aboneze, dar nu oricum dacă sunt abonați, nu au cum să se mai aboneze. Deci dacă sunteți abonați, lăsați un comentariu și dați like. Da, cel mai important.